Ca și 25 au plecat. Și cât e? Fără 10. 25 de minute. Întoarce la aterizare. Cred că se întoarce la aterizare acum. Așa departe se duce să mă întorc. Sau să mai plimbă un pic. Se întoarce, uite. Cât dreapta, da? Cred că pe telefonul să are. Nu, pe stânga se merge. S-a întors. Sau? Da, da. Ceva bine, nu întoarce. Da, da. A, și-a aprins și luminile. Păi le-a avut aprinse, numai că acum le vezi din față. Ozeneu! Eduard i-a încântat. Da, seama. Aici aterizează mult mai lin. Lasă în peturi mai denivelat aerodromul.
vedem ce zic maimuțoi. Maimuțoi zburători. Cum a fost, băi? Foarte bine! Pe cuvânt? Cum a fost? N-ați avut rău de avion? Nu! Să știi, Andrei acum m-a invitat Care e la procedura? el. Pe cuvânt? Ce-i mami? Curat! Extraordinar. De ce? Curat! Nu mi-a plăcut. De ce? Că n-a avut ce să facă. Cum? Păi nu te-ai uitat pe geam? Plictisit? Nu te-ai uitat pe geam? Chiar s-a supărat? Da, chiar m-am supărat. Extraordinar. Bună ziua! Aici totul e mai... Domnul zburător! Da. Bună ziua, domnul zburător numărul 1! Bună ziua, domnul zburător numărul 2! Felicitări! Foarte bine ați zburat! Unde ați învățat să zburați așa bine? Bravo! Felicitări! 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 De ce, Andrei? De cap. Andrei, de ce ești supărat? Vrea să meargă acasă. N-am reușit să-l încercam să-l... Bai, el acolo cu telefonul, am crezut că nu vedea. Până la urmă, dacă se ridica, vedea, știi? Ce, nu vedea peste Păi nu, că stătea margine? relaxat. Bine, dacă stau în spate pe scaun, nu vezi. Am ferit să-i las. Tati! Da, Păi în față văd mai puțin. Să știi că Andrei m-a invitat la el. Azi. Să vedem cât e ceasul. Acum. Nu știu cât e ceasul, da? Acum. Oh, nu mai, e târziu. Mâine. Nu, în loc să zici mulțumesc. Deci ți-a plăcut foarte mult zborul. Am încercat să nu zic, foarte tare, să nu căi lumea. O parte, alta, să... Poate... Băi, Andrei. Uite bazinul, uite. lasă-l să plângă. Lasă-l, faci. Hai, filmează-l să-l arătăm la grădiniță. Deci lui Andrei a plăcut foarte mult zborul. Lui Edi nu prea i-a plăcut, nu? Ce ți-a plăcut, băi, maimuță? Ce ți-a plăcut? De ce nu pot să vin la el? Vorbim cu mami să vedem ce zice, dar e târziu, la 8, adică am trebuit să ne băgăm în pat deja. Spune-mi de ce plânge acum, că nu vine Eduard la noi? Da,